Stimați călători, trenul Interregio 72 din direcția București Nord, Roșior Nord, Caracal, sosește în stație peste 3 minute. Domnul, mașinile de la 2 intră în grupă? O să ne fie dor de vocea dumneavoastră. Daniela Târșogoiu a lucrat 32 de ani la CFR. A îndrăznit să urce către vârfurile unei cariere, fiindcă i-a plăcut ceea ce face. A fost îndrăgostită de această meserie, însă a avut și susținerea familiei. Cu dăruire și profesionalism, i-a avut curajul să-și urmeze visul într-o lume dominată exclusiv de bărbați și a reușit. A ajuns mecanic de locomotivă, prima din țară, în urmă cu 16 ani. Astăzi, prima femeie mecanic de locomotivă din România și-a încheiat misiunea. A fost frumos și cu foarte mare emoție că este ultimul tren remorcat de mine la CFR Călători. Le mulțumesc pentru tot suportul și pentru toate cele bune din partea dumnealor și colegilor și șefilor și tuturor. Cel mai greu moment a fost momentul când pleci la început și unii sunt ok cu tine, alții sunt cârcotași, alții spun că nu poți să faci ca femeie funcția de mecanic de locomotivă, că femeile sunt predestinate cratiței. Nu e adevărat. Eu cu totul neg și spun că o femeie poate este mult mai prudentă și mult mai atentă în remorcarea unui tren. După cursurile de mecanic de locomotivă, Daniela Târșogoiu și-a dorit să avanseze în carieră. Recunoaște că nu i-a fost ușor, însă a perseverat și a reușit. A continuat cursurile facultății de drept și master. Am început să-mi doresc mai mult. Peste funcția de mecanic există și funcții superioare la CFR și am absolvit facultatea de drept, apoi am absolvit master în transporturi și industrie și momentan sunt pensionară cu brevet și studii superioare. Alături a avut familia care a susținut-o în tot ceea ce și-a propus să facă. Am făcut această meserie cu drag și așteptam să ajungă și la finalul meseriei, pentru că e o meserie frumoasă, dar totuși grea. Și fiind femeie, a făcut față cu brio. Are și realizări, are băieți pe care i-a format ca mecanici, care vor duce trenurile de acum încolo și o aștept cu drag pentru că e soția mea și pe care o iubesc. În ultima zi de muncă, colegii au fost alături. O femeie de încredere, care își făcea treaba foarte bine și cu o seriozitate foarte mare. Din punctul meu de vedere, o doamnă aparte. Pentru Daniela Târșogoiu, meseria de mecanic de locomotivă rămâne cea mai frumoasă. Și așa, cum chiar ea spune, dacă ar fi să o ia de la capăt, aceeași meserie ar alege pentru că este cea mai frumoasă și nu ar schimba-o cu nicio alta.